Salutare prieteni, ăsta este un episod pe care mulți din voi l-au cerut. Nu este un secret că o bună parte din turta asta Android este ocupată de telefoanele de la Samsung. Mulți abonați ai canalului au un telefon de la acest brand, așa că astăzi nu o să vorbim pur și simplu despre lifehack-uri și diferite share league-uri. De ceva timp, Samsung a lansat un update foarte important la One UI 5, bazat pe Android 13, așa că hai să vedem ce secrete au Samsungurile voastre, Samsungurile noastre și Samsungurile tuturor. Let's go! În ultimii ani putem observa cum Samsung sunt destul de consecvenți în ceea ce ține de soft. De exemplu, oferă deja 4 ani garantați de update-uri pentru flagship-uri, o premieră în industria asta Android, lucrează în permanență la soft, adică ceea ce era acum vreo 5 ani un dezavantaj, o interfață așa greoaie și încălcită, acum din-potrivă este una din cele mai tari în industrie. Noul update îl vor primi flagship-urile de la S20 în sus, telefoane din seria A precum A51, toate pliabilele, chiar și seria M. Acum pe ecran puteți vedea o listă întreagă. Hai să începem mai întâi cu lock screen-ul. Customizarea acestuia a trecut la următorul nivel. După o lungă apăsare poți modifica fontul de afișare al ceasului, mărimea acestuia, felul în care îți sunt afișate notificările, shortcut-urile de jos și desigur wallpaper-e de o grămadă feluri. Poți seta chiar și un video ca imagine de fundal. După cum vedeți, tare multe asemănări de la iOS, dar e un lucru normal, așa similitudini veți mai vedea. De exemplu, widget-urile. Androidul s-a cam lăsat pe tânjeală la capitolul ăsta, dar se pare că Samsung a decis să preia inițiativa. Dacă menții apăsat pe un widget, ai opțiunea de a adăuga în teancuri widgeturi cu forme similare, astfel că poți avea în același loc și vremea, și player-ul Spotify, managementul telefonului, iar partea tare este că acestea se schimbă intuind de ce ai tu nevoie. O altă noutate e și widgetul de sugestii inteligente, care mereu va încerca să-ți ofere aplicațiile pe care le utilizezi cel mai des în unele scenarii. O chestie despre care mulți nu știu este că poți seta fundaluri de apel pentru fiecare contact în parte. Apeși pe editare, vizualizare extinsă și găsești aici fundal apel. Poți alege ceva prestabilit sau faza tare, poți adăuga un video făcut de tine, astfel că atunci când te sună cineva să vezi de la o poștă. Știm foarte bine că Androidurile, dar mai ales Samsungurile, sunt populare pentru felul în care fac multitasking. În One UI 5 s-a lucrat mult la simplificarea divizării ecranului și managementul ferestrelor în general. Acum, din centrul de multitasking, poți să tragi pur și simplu o fereastră în care parte vrei și intri imediat în modul split screen sau pop-up. Iar dacă intri în caracteristici avansate, laboratoare, poți activa încă mai multe opțiuni. De exemplu, la un swipe cu 2 degete de jos, intri în split screen mod imediat. Sau poți avea full screen atunci când 2 ferestre sunt deschise concomitent pentru a mai economisi măcar ceva spațiu. Funcția asta pe bune că e foarte utilă, mai ales pe ecrane mari, așa că dacă n-ai folosit-o, acum măcar ai un motiv. Pentru încă mai multă simplificare, în setări găsim un meniu nou care îi spune dispozitive conectate. Ăsta în principiu este un hub unde găsești toate conexiunile telefonului cu alte servicii sau device-uri. Deci, găsești funcții precum Quick Share, toate aplicațiile pentru conectarea cu ceasuri, căști Samsung, Samsung DeX, conectarea cu Windows-ul, SmartThings, Android Auto, deci nu mai trebuie să umbli prin 10 meniuri diferite, ai totul într-un singur loc. O altă noutate majoră este legată de imagini. Acum, dacă deschizi camera, în cazul în care telefonul detectează o foaie sau un text, apare acest T în colț. Odată ce apeși, ai două opțiuni. Prima scanează foaia, corectând automat distorsiunile, deci efectiv ai un scanner din orice unghi, și a doua opțiune extrage textul din fotografie. Iar dacă, spre exemplu, este acolo vreun număr de telefon, îți va propune să-l deschizi în aplicația telefon. Evident, extragerea și utilizarea smart a textului este valabilă pentru toate pozele pe care le ai în galerie și credeți-mă, odată ce începi să utilizezi chestia asta, nu înțelegi cum trăiai până acum fără. Un detaliu mic, așa de nișă, dar cred eu foarte tare, dacă mergi la setările camerei, apoi inscripționare, o să vezi că poți adăuga un watermark personalizat. Mulți producători de Android mereu bagă opțiunea asta pur și simplu cu denumirea telefonului, care nu e prea folositoare, dar aici poți scrie absolut ce vrei tu și să poziționezi inscripția asta în diferite moduri. Este o metodă
metodă bună pentru a-ți proteja contentul măcar un pic. Încă un life hack important este legat de meniul moduri și rutine. Asta în principiu este ceva similar cu ce găsim pe iOS la shortcut-uri și automatizări, dar având în vedere că ăsta este un Android, ai mai multe posibilități, mâinile parcă sunt mai dezlegate. Poți seta, de exemplu, ca de fiecare dată când telefonul se conectează la Bluetooth-ul mașinii, acesta să poată deschide nu doar o anumită aplicație, dar chiar să realizeze o anumită acțiune. De exemplu, pornirea unui playlist specific din Spotify. Poți customiza modul de funcționare și pentru somn, iar rutinele sunt un fel de automatizări care schimbă total modul de comportament al telefonului. Ca de exemplu, la o anumită oră sau oricare alt trigger face ca luminozitatea automat să fie setată la 50%, modul pentru confortul ochilor pornit, iar la ecranul de blocare, shortcut-urile să fie Maps și Chrome. Uite până la așa detalii. Dacă apeși pe butonul ăsta din colț, ai sugestii pentru o grămadă de scenarii de astea din viață, deci există sute de variații. Mergem mai departe cu câteva life hack-uri mici, dar importante. Știm foarte bine că orice telefon, nu contează pe Android sau iOS, mai are scăpări, frânări și adesea un restart în permanență rezolvă problema. Pentru a nu-ți bate capul cu asta, în meniul întreținere avem un punct care se numește optimizare automată. Acesta va restarta telefonul când va fi nevoie și când tu nu-l vei utiliza, pentru a mai curăți acolo cache-ul și erorile, adică nu o va face pur și simplu în mijlocul zilei. Pentru cei care sunt bilingvi, o opțiune foarte tare pe care o găsești la mai multe telefoane cu Android 13, deci mergi în setări la gestionare generală, apoi limbi aplicație. De aici poți seta limba de afișare separată pentru fiecare aplicație. De exemplu, vrei ca Twitter-ul să fie în engleză, iar Google News să fie doar în română. Multe aplicații dedicate Samsung au primit update-uri. Acum, de exemplu, în aplicația Ceas ai posibilitatea de a seta mai multe temporizatoare. În cazul în care ai mai multe task-uri sau poate trebuie să-ți fiarbă macaroanele în 5 minute, iar restul în 10, setezi două timpuri diferite, iar când ieși din aplicație, le vei avea chiar ca pe un mini widget. Și ultimul life hack tare. Dacă apeși de 5 ori pe butonul de pornire, 1, 2, 3, 4, 5, se activează automat un mesaj SOS sonor, după care telefonul sună automat la 112. Asta se întâmplă chiar și cu telefonul blocat. Nu e un life hack atât de popular, dar crede-mă, atunci când într-adevăr o să ai nevoie, prinde bine. În orice caz, prieteni, cam asta a fost totul pentru azi. Dacă voi mai știți careva și retliguri așa interesante despre Samsung-uri, scrieți acolo mai jos în comentarii. Nu ezitați să dați și un like sub acest video. Cu voi a fost Vicu. Toate bune!